episod de Minecraft, pachet de deja cu prietenul meu, Cristin. El e Florin. O să jucăm Skywars Team și să ne bătem cu oameni foarte mulți. Da. Așa, hai și în gură, Cristi. Acum vreau să găsesc chiturile, uite acolo. Abă pe care îl iei pe ăla ca să te bați sau cu cesturile? Da, sunt 20 Da. Aici doar e așa. Stați liniștiți, n-am făcut noi asta. Hackerii pe aici îți că-ți fac așa. Ei sau Minecraft și vrem cu el. Pe aici. Da. Dar noi niște hackeri n-are cu să nu în ele. Da. Am dat cu un Steve. Asta e hacker. Da. E cu noi. Nu e hacker, nu e hacker. Da, da. E cu noi. Și el ne ajută pe noi. Da. Încă 5 pui, câteva ouă și pământ. Încădit. Mă tu ești prost și asta de nu merge. La omoră până la urmă. Și chiar la omor. Nu știu că de colare Am găsit o cască, niște dale, bla bla bla, așa. Dacă vrei să luați și voi ăsta. Nu, vezi serverul? Da, dacă vreți puteți să scrieți la primul Mineplex, adică Mineplex. Și la prim, nu la primul scrieți Mineplex și jos acolo scrieți pe mineplex.com. Da, .com. Și acolo o să vedeți mai multe chestii. Acum că am căzut! Ia, să vă dă, să-l văd pe ăsta al meu. Scuzați-ne! Nu, acum sunt Dora. Bă, dacă ăsta acum a sărit. Ăsta e cu mine în echipă ăsta. Da. A murit aia! Ne pare rău. Ne pare rău, dar o să închidem. Hai, stăm așa, bă. Hai.